Ia vezi aici, Vlade, vezi că aici îl joacă. Bravo! Bine, Taur! Între cine și cine? Ăștia, unul. Coboară! Cred că Protejează! Îl filmez pe arbitru, care nu știe nici măcar o boabă de arbitraj. Emile! Singur, Alex! Hai bine, Alex! Direct! Bravo, Donnarumma! Joacă până aici! Bravo, Donnarumma! Spate, Alex! Așa se vede, toată albastru. Cu mâna. Da. Hai nu! mai bine. Așa, Gabi, de la tine, bravo, Gabi!